pe nimeni în felul lumii și chiar dacă am cunoscut pe Hristos în felul lumii, totuși acum nu mai cunoaștem în felul acesta. Căci, dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus, iată că toate lucrurile s-au făcut noi. Amin. Amin. Hristos, de asemenea, a suferit odată pentru păcate. El, cel neprihănit pentru cei nelegiuiți, ca să se aducă la Dumnezeu. El a fost omorât în trup, dar a înviat în duh. Amin. Amin. față de păcate, să trăim pentru neprihănire. Prin rănile Lui am fost vindecați. Amin. Amin. Dar Dumnezeu își arată dragostea față de noi prin faptul că pe când eram noi încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Amin. Crucea-i slava ta, crucea-i pacea mea, din blestem a scos jertfa lui Hristos, viață mi-a adus, crucea lui Iisus, slavă lui Iisus. Dragostea cu care Tatăl ne-a iubit. Crucea-i slava ta, crucea-i pacea mea, din blestem a scos jertfa lui Hristos, viață mi-a adus, crucea lui Iisus. Slavă lui Hristos, slavă lui Iisus. El a învins când singur morții s-a supus și-a zdrobit vrăjmașul când s-a umilit. Preamărit e mielul, fiindcă s-a jertfit. S-a tulburat cetatea sfântă și omul prost și înțeleptul se duc la Golgota în grădină, mai pe furiș, mai pe de-a dreptul. Și parcă îi vezi în două taberi, pe toți la groapa lui Hristos, pe unii căutând spre ceruri, pe alții cu privirea în jos. Acei ce-i vezi cântând osana, cu ochii ridicați în sus, sunt cei ce ieri plângeau amarnic, sunt ucenicii lui Iisus. Sunt cei pe care răstignirea i-a depărtat de cel mai drag, sunt cei ce au stat închiși 3 zile și lacrimi au vărsat și rag. Iar ceilalți, plini de tulburare, plecați cu frunțile în jos, sunt Sanheridul, fariseii, răstignitorii lui Hristos. Sunt cărturarii, tribunalul, conducătorii într-un cuvânt. Sunt cei ce ieri urcatau dealul, lovind cu biciul trupul sfânt. Sunt cei ce nu i-au dat nici apă lui, celui ce-a creat izvoare. Sunt cei ce i-au săpat o groapă și i-au pus pe ea o piatră mare. Priviți cum stau judecătorii în fața gropii părăsite, cu fruntea plină de boboane, cu gândurile revășite. Priviți că nu mai stau grămadă,
S-au speriat vechii stăpâni și ajuns ca mulți din ei să creadă în cel ce le-a scăpat din mâini. Și mulți din cei ce au zis că cerul era pustiu de cele sfinte s-au prăbușit când adevărul ieși afară din morminte. Ba au căzut chiar și străjerii, s-au prăbușit uimiți romanii, căci nu pot nimici învierea, nici forța armelor, nici banii. A înviat viața lumii, cine-i poate sta în cale? Sus în cerul serafimii, cântă într-una osanale. Prin cetate, ucenicii s-au aprins de bucurie. Îndrăznesc în gura mare, a vesti credința vie. Nu s-a ascunși, nu mai le frică, nici de oameni, nici de moarte, ci din contră, țin să ducă noua veste mai departe. Ce nu-i gata Magdalena ca să îndure în viață? Cum să tacă, să nu spună când ea l-a văzut în față? Cine i-ar opri pe Petru, pe Ioan și chiar pe Toma? L-au văzut, e viu, zadarnic vine ordin de la Roma. Peste cruci și peste arene, peste orice duh de frică, peste orice primejdii, învierea se ridică. Iată-i, vezi cu mic, cu mare, mame cu copii în brațe, merg cântând în fața morții, merg cu zâmbetul pe față. Moartea nu mai e o beznă, nu e o peșteră grozavă, ci de astăzi mai degrabă e o ușă către slavă. A înviat Iisus, întâiul care a frânt puterea lumii, vestea a pornit îndată către marginile lumii. A înviat și nu mai moare, a înviat pe totdeauna, El al nostru paște veșnic, soarele ce-a învins furtuna. A înviat și dă viață tuturor ce vin la dânsul, să se roage cu căință, până îi podihnește plânsul. Tuturor ce-și plâng păcatul și ce viață mângâiere, pentru toți El are dreptul să împartă grațiere. Tuturor ce se vor naște încă în credința vie, le dă dreptul la cel Paște, când toți morți or să învie. N-a văzut vreodată lumea, nici străjerii, nici Iudeea, nici n-a pomenit pământul o înviere ca aceea. Amin. Și acum tu știi iertarea ce a adus-o blândă miel. Pune-ți astăzi întrebarea, tu ai înviat cu El? Ești tu plin de bucurie printre frații învățăcei sau în ceata ce descinde din străvechii farisei? Ți-ai făcut tu datoria de creștin în timpul vieții? Crește viața ta în lumină cum crezi zorii dimineții? Ești tu plin de bucurie ca și frații lui creștine? Te-ai luptat tu ca și gândul să-l trăiești curat în tine? Oare zici tu ca și Petru, dacă încercarea vine, nici chiar moartea nu o poate, Doamne, despărți de tine? Eu rămâne voi cu tine, strigau cei din prima tur la un gropat. În zadar îi port cuvântul și n-ai crede că ți-e frate, căci ei sigilat mormântul peste despre păcate. Ce folos ca toți creștinii, dar slăvi ca înviat, dacă în inimă tot zace, pus în giurgiu și îngropat? Tu ești trist, n-ai bucurie de învierea lui Hristos, iar pe nor când o să vie, tu rămâi creștin în jos. Cere lui Iisus să-ți șteargă orice vină pe care o porți, inima cu drag să-ți spună, a înviat Iisus din morți. Amin. Amin. Ce am găsit-o, Doamne, în Tine, mă întreb ce-aș fi fără de Tine. În viața aceasta de suspin, credința, pacea, dragostea, ce le-am primit din mâna Ta, pentru nimic nu le-am schimbat. Iisus, ești fericirea mea. La Calvar păcatul mi-e șters, la Calvar eu har primesc, la Calvar mântuire am dat. Îți mulțumesc, Iisus, pentru Calvar. La Calvar mântuire
mulțumesc, Iisus, pentru calvar. Cine sunt eu să pot intra, Doamne, în împărăția Ta? Nu merit și nu voi putea să-ți răsplătesc iubirea Ta, dar pot să spun la toți, Iisus, de harul dragostei nespus. Ce se veniți și voi la Golgota, var păcatul mi-aștez, la Calvar eu har primesc, la Calvar mântuire am în dar. Îți mulțumesc, Iisus, pentru Calvar, la Calvar. Nu le-am răstignit, ales Domnul vieții să moară, s-a lăsat în piroane bătut, țintuit, purtând a noastră ocară. Se sfârșea Domnul meu pe o cruce de chin, murea în cumplita durere, ochii plânși, fruntea încoronată cu... Toma, zis Geamăn, unul din cei 12, nu era cu ei când a venit Iisus. Ceilalți ucenici i-au zis, deci, am văzut pe Domnul. Dar el le-a răspuns, dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. După 8 zile, ucenicii lui Iisus erau iarăși în casă și era și Toma împreună cu ei. Pe când erau ușile încuiate, a venit Iisus, a stătut în mijloc și le-a zis, pace vouă. Apoi a zis lui Toma, adu-ți degetul încoace și uită-te la mâinile mele și adu-ți mâna și pune-o în coasta mea și nu fi necredincios, ci credincios. Drept răspuns, Toma i-a zis, Domnul meu și Dumnezeul meu. Tomo, i-a zis Iisus, pentru că m-ai văzut, ai crezut. Ferice de cei ce n-au văzut și au crezut. Iisus a mai făcut înaintea ucenicilor săi multe alte semne care nu sunt scrise în cartea aceasta. Dar lucrurile acestea au fost scrise pentru ca voi să credeți că Iisus este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, și crezând să aveți viața în numele Lui. Și versetul 25 din capitolul 21, mai sunt multe alte lucruri pe care le-a făcut Iisus, care dacă s-ar fi scris cu deamăruntul, cred că nici chiar în lumea aceasta n-ar fi putut încăpea cărțile care s-ar fi scris. Amin. Amin. Am citit despre o întâlnire. O întâlnire specială. O întâlnire a aceluia care este Domnul vieții, care este Domnul și Dumnezeul nostru, cu un om. Toma îl chema. Toma zis Geamăn. Și așa cum remarcam noi de dimineață, Toma zis Geamănul, asta înseamnă că mai avea un frate. Și aș dori în dimineața aceasta să
să ne identificăm cu Toma. Gândindu-ne la Toma, să ne vedem pe noi. Nu cumva sunt eu, Doamne, fratele sau sora lui. Și noi, astăzi, suntem chemați să avem o întâlnire cu El. Personală. Adevărată. El este adevărat. El este real. Și cea mai grea problemă pe care o avem de întâmpinat la ora aceasta este să scăpăm de rutina, de obișnuința, de religia noastră și ca și cum n-am ști nimic, să putem avea această întâlnire personală cu El și să se poată spune și despre noi. Ferice de tine! Ne place, nu, când oamenii ne numesc fericiți. Fie pentru școală, fie pentru rezultate, fie pentru dragoste, fie pentru căsătorie, fie pentru succes, fie pentru ferice de tine. Bravo! Ei, mare lucru este să spună astăzi bravo El. Această întâlnire a fost o întâlnire specială și a fost o a doua șansă. La prima întâlnire, Toma a lipsit. Nu știm de ce. Erau adunați și Toma lipsea. Și tocmai când lipsea Toma, a venit cel nelipsit. Cel fără de care întâlnirile noastre, citirea Bibliei, cântările, rugăciunea, toate sunt doar o religie plictisitor. Este nevoie de El. El face tot farmecul. Tu ești cel mai frumos dintre oameni. Cuvinte pline de farmec îmi clopotesc în inimă, spunea un poet. Și cântarea mea sau lucrarea mea de laudă este pentru împăratul. De aceea, El vrea să ne dea harul astăzi să avem fiecare și toți la oaltă o întâlnire specială cu El astăzi. Toma zis, geamănul, unul din cei 12, nu era cu ei când a venit Isus. Este bine să fim împreună, dar este bine să fim împreună cu El. De aceea, în orice circunstanță, în orice situație, să cerem, Doamne, să fii Dumnezeu, să invocăm, să proclamăm, să așteptăm, să ne rugăm, să postim, să dorim. Te rog! Cum zicea odată unul, dacă nu mergi tu cu noi, nu ne lăsa să plecăm de aici. Marele Moise, provocat de Dumnezeu, zice, tu poporul acesta, eu nu merg cu voi. Dar de ce nu vrei să mergi cu noi? Păi de ce sunteți încăpățânați? Suferă cineva astăzi de această boală? Încăpățânat. Cei încăpățânați n-au parte de această însoțire a Lui. Dar putem să scăpăm de încăpățânare, putem să scăpăm de ambiție greșită sau rea prin întâlnirea cu El. De câte lucruri am fi scăpați în viață dacă am scăpat de încăpățânare? Aveți vreo problemă cu încăpățânarea? Toți avem. Unii mai mult, alții mai puțin. El are putere să ne scape. El are putere să ne schimbe. El are putere să ne dea o inimă moale, o inimă flexibilă, o inimă de carne. Știți un om încăpățânat care îi spunea, de ce te mâni? Mă mâni până la moarte. Deci un biet proroc. Bine faci tu că te mâni? Da. Bine faci tu că ești încăpățânată? Da. Dacă nu mergi tu cu noi, nu ne lăsa să plecăm pe aici. Și Domnul zice, bine, vin.
Și omul acesta zice, arată-mi slava ta. Și Domnul răspunde, voi face să treacă pe dinaintea ta toată slava mea. Ne întâlnim în dimineața aceasta cu cineva care este înviat, dar care nu este doar înviat, este slăvit, este glorificat, cu cineva special. Ceilalți uceniți au zis, deci, am văzut pe Domnul. Aceasta ne învață că El este o realitate. Istoric vorbind, cartea aceasta depune mărturie că El este o realitate, că a înviat. Asta este o minune dumnezeiască. Toată lumea asta stricată în care trăim și anticristul care va veni vor să aducă proba că El este mort, că n-a înviat. Dar cartea aceasta, prin Duhul lui Dumnezeu, mă convinge și te convinge pe tine astăzi. Am văzut pe Domnul. Pe care Domn? Pe Domnul cel viu. În cartea Apocalipsei, în capitolul 1, un om cade cu fața la pământ și aude glasul acesta. Am fost mort și sunt viu în vecii vecilor. Învierea Lui înseamnă dovada că suntem, și o să revenim, că suntem răscumpărați, că suntem mântuiți, dar învierea Lui înseamnă am înviat ca să stăpânesc. Am înviat ca să domnesc. Am înviat ca să fiți ai mei. Vreau să trăiesc. Am murit un bob de grâu și acum vreau să trăiesc. În toți cei de la Băleni, în toți cei de la Găiești, în toți cei de la București, în toți cei din China, în toți cei din India, în toți cei din Somalia, din Coreea de Nord și așa mai departe. Vreau să trăiesc. Ce putere are? De 2000 de ani trăiește. Nu doar în cer. Cum te cheamă? Abel? Am nimerit bine. Abel. În Abel. În Nelu, în fiecare dintre noi. Are o poftă de viață, dacă pot să mă exprim așa. Noi, în general, suntem cam plictisiți, nu? Dar și eu vreau să trăiesc. Unde? În tine. Vreau să mă bucur. Vreau să iubesc prin tine. Vreau să alerg prin tine. Vreau să vestesc numele meu prin tine. El nu se plictisește. El nu se plictisește. De 2000 de ani aleargă prin picioarele sfinților, gândește prin mintea noastră, simte prin inima noastră, dorește. El este viu. Hristosul înviat din morți nu mai moare. Moartea nu mai are nicio stăpânire asupra lui. Pentru că prin moartea de care a murit el a murit pentru păcat odată pentru totdeauna și prin viața pe care o trăiește pentru Dumnezeu. Dar acolo la Roman, capitolul 6, după ce este împățișat el, zice tot așa și voi. Aceasta arătând că suntem legați de el. Legați de viață. Ne place, nu ne place. După mine. Eu trăiesc, el nu cară morți. El cară oameni vii. El ne înviorează, El ne îmbărbătează, El ne încurajează, El ne șterge lacrimile, El ne înseninează. El, doar El. Dar El le-a răspuns. Adică Toma.
dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. Dovada că El este viu este că este însemnat. El este pecetuit. Trupul lui are semne care dovedesc că moartea a fost o realitate. Și ne va arăta și nouă semnul cuielor. El este însemnat. Ca să-L putem deosebi din 10.000. Unul singur a murit pentru noi. Unul singur și-a dat viața pentru noi. Unul singur a fost chinuit pentru noi. Slăvit să fie numele. El. Semnul. Semnul cuielor. Aceasta ne învață cam cât a costat mântuirea noastră. Cuie, bătute, în el. Aceasta ne arată cât de mult a costat ispășirea. Aceasta arată cât de groaznic a fost judecata lui Dumnezeu față de păcatele noastre. Ne-am strâns și întrebarea este, toți de aici suntem oameni cu păcatele iertate? Am văzut noi în El, în Cel care este răstignit pe cruce, vinovăția mea judecată și ispășită? Ne uităm noi la El și zicem, pentru păcatele mele, pentru asta ai murit. Da. Ai fost judecat. Da. În locul încăpățânării, mândriei, invidiei, răutății, prostiei, desfrâului și a tuturor păcatelor. Pentru aceasta a fost nevoie de niște cuieri. Tu ai purtat păcatele mele în trupul tău pe veci. Poți să spui așa? Dar tu erai zdrobit pentru fără de legile mele, străpuns pentru păcatele mele. Dacă cuvintele acestea n-au rezonanță în noi, suntem morți. Trebuie să fim aduși la viață. Cuvintele acestea sunt vrednice de crezut și adevărate. Experiența lui, ce i s-a întâmplat lui, nebunia și în păcătoșenia de jos, în răutatea și în crimele și în neascultările de jos. Ce puternic ești, Doamne Iisuse! Ai venit ca să dai socoteală pentru noi cei de jos, Tu cel sfânt, cel neprihănit. Te-ai dat pe Tine însuți pentru noi. Scrie cu cuvinte veșnice în inima noastră acest adevăr care să ne facă să ne predăm cu totul, să ne supunem cu totul, să fim credincioși cu totul, să trăim o viață nouă prin Tine, Doamne. Iar dacă aici sunt suflete scumpe, poate copii de credincioși, care au trăit doar o religie, care nu au siguranța iertării, care nu au o relație vie cu Tine, Doamne Iisuse, cercetează fiecare inimă și mântuiește, Doamne, prin harul Tău mare. Adu Tu pocăința, adu Tu părerea de rău, adu Tu, Doamne, o pocăință vie, adevărată și o predare cu totul în mâna Ta. Ne plecăm, Doamne, înaintea Ta, ne închinăm înaintea Ta și ajută-ne să trăim prin Tine și Tu prin noi. Amin. Amin. Întrebând dacă din cei care au fost astăzi aici, ploaia binecuvântată a cuvântului lui Dumnezeu, și dacă cuvântul acesta, cântările, lucrarea care s-a făcut astăzi aici, deși dumneavoastră ați văzut niște oameni care au făcut lucrul acesta, așa cum s-a accentuat, de fapt, rolul principal la tot ce s-a făcut astăzi aici este El și doar El. Noi nu suntem decât niște umili unelte și slujitori ai Săi. Dacă din cei care am fost astăzi aici și cuvântul și tot ce s-a făcut astăzi aici
a atins inima noastră, a atins inima Lui și dorește să declare în fața atâtor martori, dar mai presus de toate, înaintea cerului, că dorește să fie un credincios, o credincioasă și un necredincios sau o necredincioasă, ne-am bucurat să vă cunoaștem printr-o simplă ridicare de mână. Sau, ridicându-vă în picioare ca să vă cunoaștem, prin aceasta înțelegem că dumneavoastră ați fost atinși de Cuvântul și doriți să-L urmați pe Domnul Hristos. Așa cum s-a amintit, poate din copii, poate din tine, din noi toți cei care suntem astăzi aici. Dacă nu avem această siguranță, ne-am bucurat să vă cunoaștem. Îndrăzniți. Suntem la fel ca dumneavoastră. Odinioară, în păcate, în fără de legi. N-ar trebui să ne fie rușine decât de păcatele în care trăim și în păcatele în care trăiam odinioară. Este cineva. Dumnezeu să ne binecuvânteze și Dumnezeu să ne dea har, să fim credincioși și să urmăm pe El. Vă mai reținem atenția de asemenea, rugându-i pe tinerii noștri să mai cânte două cântări. În timpul acestei cântări, poate cercetați totuși de Duhul lui Dumnezeu, veți avea îndrăzneală și curaj. O puteți face și atunci, chiar și în timpul cântării. Puteți să mărturisiți, că doriți să-L primiți pe Domnul și să-L urmați pe Domnul. De asemenea, în timpul acestei cântări, numai cei care doresc și au pe inimă să-L slujească pe Domnul și cu darurile de bunăvoie, va circula prin sală ungile pe care noi le dăm de obicei aici în sală. Dorim și cei care doresc, poate nu este nicio obligație, nu este nicio forțare pentru cineva să facă un lucru care nu dorește să-l facă. Dar noi facem lucrul acesta având în vedere slava Lui și, bineînțeles, și nevoile care sunt aici la casa Lui Dumnezeu. De asemenea, dorim ca după ce se va încheia totul aici, să nu ne grăbim așa, poate să plecăm. Dacă sunt probleme, vom înțelege lucrul acesta. Dar în mod deosebit pentru cei care ne vizitează, i-am rugat să mai stea, având în vedere că Marta a pregătit și ceva pentru trupurile acestea. Marta a luat cu ghilimele, nu e o soră Marta care a pregătit, dar luat cu ghilimele de rigoare. Și să nu facem supărare femeii, e bine totuși să rămână. Dacă din cei care sunteți de-ai casei, să spunem așa, de aici local, doriți totuși să serviți ceva, ne-am bucurat să rămânem aici împreună și Dumnezeu va mulți tot ce a pregătit aici, să ajungă la fiecare și să mai și rămână. Amin. Amin.